departe. În gândul meu te simt așa departe, cuprins de teamă și a ta iubire. Te văd închisă într-o carte, îți simt dorul, oftând în amăgire. Suntem departe amândoi, sper că ne vom regăsi odată, să ne îmbrățișăm apoi iubirea sufletelor la oaltă. Născută în inimă de munte, cu ochii sinceri, ca un izvor, dorința îmi e să te sărut pe frunte. Draga mea, de tine mi-e dor.